Bună dimineața! Continuăm călătoria noastră citind capitolele 5 și 6 din Cartea Numeri. Vom afla despre curățirea taberei și despre nazireat. Asculți Biblia zilnică, locul în care în fiecare zi citim un pasaj biblic, astfel încât într-un an să parcurgem întreaga Scriptură. Numeri 5. Curățirea taberei. Apoi Domnul i-a vorbit lui Moise zicând: Poruncește-le fiilor lui Israel să-i scoată afară din tabără pe toți cei care au o rană infecțioasă, pe toți aceia care au vreo scurgere și pe oricine este necurat din cauză că a atins un mort. Să-i scoateți afară, atât pe bărbați cât și pe femei. Să-i scoateți afară din tabără, ca nu cumva să pângărească tabăra, căci eu locuiesc în mijlocul lor. Fiii lui Israel au făcut întocmai. Ei i-au scos afară din tabără. Fiii lui Israel au făcut așa cum îi spusese Domnul lui Moise. Domnul i-a vorbit lui Moise zicând: Spune-le fiilor lui Israel, când un bărbat sau o femeie comite vreunul dintre păcatele pe care le fac oamenii, fiindu-i astfel necredincios Domnului, acel om este vinovat și trebuie să-și mărturisească păcatul pe care l-a făcut. De asemenea, el trebuie să dea înapoi în întregime prețul pentru paguba făcută, să adauge încă o cincime la acel preț și să îl dea celui pe care l-a păgubit. Dar dacă omul nu are nicio rudenie față de care să se facă restituirea pentru paguba făcută, atunci restituirea pentru paguba făcută să se întoarcă la Domnul și să fie a preotului, împreună cu berbecul pentru ispășire, cu care el trebuie să facă ispășire pentru acel om. De asemenea, orice contribuție din toate darurile sfinte pe care fiii lui Israel le aduc la preot, să fie a preotului. Darurile sfinte aduse de vreun om îi vor rămâne lui, iar ceea ce îi va da preotului să fie a preotului. Testul pentru femeia suspectată de adulter. Apoi Domnul i-a vorbit lui Moise zicând: Spune-le fiilor lui Israel, dacă soția unui bărbat se abate și îi este necredincioasă, dacă un alt bărbat se culcă cu ea, dar lucrul acesta este ascuns de ochii soțului ei și astfel ea rămâne nedescoperită, cu toate că s-a pângărit, dacă nu există nicio mărturie împotriva ei și n-a fost prinsă în fapt, dacă un duh de gelozie vine peste soțul ei și el începe să fie gelos pe soția lui care s-a pângărit, sau dacă un duh de gelozie vine peste el și el începe să fie gelos pe soția lui, deși ea nu s-a pângărit, atunci bărbatul să-și aducă soția la preot și să aducă jertfa cerută pentru ea, a 10-a parte dintr-o efă de făină de orz. Să nu toarne ulei pe ea și să nu pună tămâie, pentru că este un dar de mâncare pentru gelozie, un dar de mâncare pentru aducerea aminte, care amintește o nelegiuire. Apoi preotul să o apropie și să o pună să stea înaintea Domnului. Preotul să ia apă sfântă într-un vas de pământ, apoi să ia niște praf de pe podeaua tabernaculului și să-l pună în apă. Preotul să pună femeia să stea înaintea Domnului, să descopere capul femeii și să-i pună în mâini darul de mâncare pentru aducerea aminte, care este darul de mâncare pentru gelozie. Preotul să aibă în mână apa amară care aduce blestem. Preotul s-o pună pe femeie să jure și să-i zică: Dacă niciun bărbat nu s-a culcat cu tine și dacă nu te-ai abătut spre necurăție în timp ce erai sub autoritatea soțului, atunci să nu-ți facă niciun rău aceste ape amare care aduc blestem. Dar dacă te-ai abătut în timp ce erai sub autoritatea soțului și dacă te-ai pângărit, iar un bărbat, altul decât soțul tău, s-a culcat cu tine, Domnul să te facă să fii de blestem și de jurământ în mijlocul poporului tău, făcând să ți se lase coapsa și să ți se umfle pântecul. Fie ca această apă care aduce blestem să-ți intre în măruntaie și să facă să ți se umfle pântecul și să ți se lase coapsa. Și femeia să zică: Amin, amin. Preotul s-o pună pe femeie să jure cu un jurământ al blestemului și preotul să-i spună femeii aceste cuvinte: Preotul să scrie aceste blesteme pe un sul și să le șteargă apoi cu apa amară. După aceea să-i dea femeii să bea apa amară care aduce blestem. Apa care aduce blestem va intra în ea și va provoca amărăciune,
preotul să ia din mâinile femeii darul de mâncare adus pentru gelozie, să-l legene înaintea Domnului și să-l aducă la altar. Preotul să ia un pumn din darul de mâncare ca aducere aminte și să-l ardă pe altar, apoi să dea femeii să bea apa. După ce îi va da să bea apa, dacă ea s-a pângărit și a fost necredincioasă soțului ei, apa care aduce blestem va intra în ea și îi va provoca amărăciune. Pântecul îi se va umfla, coapsa îi se va lăsa și femeia va fi de blestem în mijlocul poporului ei. Dar dacă femeia nu s-a pângărit și este curată, atunci ea va fi nevinovată și va putea avea copii. Aceasta este legea geloziei, când o femeie, în timp ce este sub autoritatea soțului ei, se abate și se pângărește. Sau când duhul de gelozie vine peste un bărbat și el începe să fie gelos pe soția lui. Preotul s-o pună să stea în picioare înaintea Domnului și să-i facă întocmai după legea aceasta. Bărbatul va fi scutit de vină, dar femeia aceea va purta pedeapsa pentru nelegiuirea ei. Numeri 6. Nazireatul. Domnul i-a vorbit lui Moise zicând: Vorbește-le fiilor lui Israel și spune-le: Când un bărbat sau o femeie face un jurământ deosebit, un jurământ de nazireat pentru a se dedica Domnului, trebuie să se abțină de la vin și băutură tare. Să nu bea nici oțet făcut din vin, nici oțet făcut din băutură tare, să nu bea nicio băutură făcută din struguri, nici să nu mănânce struguri proaspeți sau uscați. În toate zilele sale de nazireat să nu mănânce nimic care vine din viță, de la sâmburi până la pielița strugurelui. În toate zilele jurământului său de nazireat să nu treacă briciul pe capul lui. El va fi sfânt până se termină perioada pentru care s-a consacrat Domnului. Să-și lase părul să crească în voie. În toate zilele nazireatului său pentru Domnul să nu se apropie de vreun mort. Să nu se pângărească nici pentru tatăl său, nici pentru mama sa, nici pentru fratele său, nici pentru sora sa, când aceștia vor muri. Pentru că semnul consacrării sale lui Dumnezeu este pe capul lui. În toate zilele nazireatului său să fie sfânt pentru Domnul. Dar dacă un om moare pe neașteptate lângă el și astfel își pângărește capul sfințit, va trebui să-și radă capul în ziua curățirii lui. Să și-l radă în ziua a șaptea. Apoi în ziua a opta să aducă preotului la intrarea în cortul întâlnirii două turturele sau doi pui de porumbel. Preotul să o aducă pe una ca jertfă pentru păcat, iar pe cealaltă ca ardere de tot și să facă ispășire pentru nazireu cu privire la păcatul făcut din cauza mortului. Apoi în aceeași zi, nazireul să-și sfințească din nou capul. Să dedice din nou Domnului zilele sale ca nazireu și să aducă un miel de un an ca jertfă pentru vină. De zilele dinainte nu se va ține seama, pentru că nazireatul său a fost pângărit. Iată care este legea nazireului în ziua când se vor împlini zilele lui de nazireat. Să fie adus la intrarea cortului întâlnirii. Să aducă Domnului ofranda sa, un miel de un an, fără cusur, ca ardere de tot, o mielușa de un an fără cusur ca jertfă pentru păcat, un berbec fără cusur ca jertfă de pace, un coș cu azime, turte din făină aleasă amestecată cu ulei, turte subțiri nedospite unse cu ulei, împreună cu darul lor de mâncare și jertfele lor de băutură. Preotul să le aducă înaintea Domnului împreună cu jertfa lui pentru păcat și arderea lui de tot. Să aducă berbecul ca jertfă de pace în cinstea Domnului, alături de coșul cu azime. Apoi preotul să aducă și darul lui de mâncare și jertfa lui de băutură. Nazireul să-și radă la intrarea cortului întâlnirii capul sfințit, să ia părul capului său care a fost sfințit și să-l pună pe focul care este sub jertfa de pace. Preotul să ia spata dreaptă a berbecului după ce a fiert-o, precum și o turtă nedospită din coș, și o turtă subțire, nedospită, și să le pună în mâinile nazireului, după ce acesta și-a ras capul sfințit. Preotul să le legene ca jertfă legănată înaintea Domnului. Acestea sunt sfinte și aparțin preotului, împreună cu pieptul adus ca jertfă legănată și spata adusă drept contribuție. După aceea, nazireul poate să bea vin.
Aceasta este legea pentru nazireul care face un jurământ. Așa să-și aducă el ofranda Domnului pentru nazireatul său, în afară de ceea ce poate dărui de la sine. Să facă potrivit cu jurământul pe care l-a făcut, urmând legea nazireatului său. Binecuvântarea poporului de către preoți. Domnul i-a vorbit lui Moise zicând: Vorbește-le lui Aaron și fiilor săi și spune-le: Așa să-i binecuvântați pe fiii lui Israel, să le spuneți: Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Domnul să facă să strălucească fața lui peste tine și să-și arate bunăvoința față de tine, Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea. Așa să pui numele meu peste fiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Acesta a fost pasajul biblic pentru astăzi. Nazireul era omul care pentru o perioadă de timp se consacra lui Dumnezeu. Poate ți amintești de Samson. El a fost consacrat lui Dumnezeu de către părinții lui pentru toată viața. Noi suntem ai lui Dumnezeu pentru că El ne-a creat. Legământul nazireatului reprezenta recunoștința omului la adresa lui Dumnezeu. Avem atâtea motive să-i mulțumim lui Dumnezeu. Deși nu intri într-un legământ ca cel pe care l-am citit, dedică-te astăzi lui Dumnezeu. Trăiește pentru El. Arată-ți recunoștința pentru purtarea Lui de grijă față de tine, iar numele Lui să fie asupra ta. Să facă bunul Dumnezeu să se împlinească cuvintele de la finalul capitolului 6, și anume, Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Domnul să facă să strălucească fața Lui peste tine și să-și arate bunăvoința față de tine, Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea. Amin. Să ai o zi binecuvântată. Pe mâine!